suflet întunecat. Într-o iarnă grea, un călugăr a plecat din mănăstire spre satul de la poalele muntelui să vadă de sănătatea unui copil pe care boala îl țintuise la pat. La marginea pădurii a găsit căzut în zăpadă un cerb mort de foame și frig, dar și-a continuat drumul. Ajuns în casa băiatului, l-a chemat pe tatăl acestuia și i-a spus: am găsit nu departe de aici un cerb pe care frigul și foamea l-au răpus. Hai, vino să-l iei și veți avea hrană pentru o bucată de vreme. Bucuros, omul nostru i-a mulțumit călugărului și l-a urmat la locul cu pricina. Însă, lângă cerbul mort, zăcea acum un lup, care, găsind între timp animalul, îl devorase, neștiind să se oprească la timp, mânat doar de o lăcomie exagerată, lupul mâncase mai mult decât i-ar fi trebuit și decât ar fi avut nevoie, și acum zăcea mort, ucis de propria lui lăcomie. Văzând toate acestea, călugărul îi spuse țăranului: vezi tu, unii sunt asemenea cerbului, răpuși de griji și de nevoi, de lipsuri și de greutăți. Sufletul lor se întunecă și îngheață în atâtea necazuri. Aceștia uită de Dumnezeu și de cele sfinte, furați de viața grea pe care o trăiesc, când doar credința le-ar mai putea încălzi sufletul. Numai dragostea și mila lui Dumnezeu i-ar putea întări și nu trebuie decât să le caute. Alții însă, vai de aceia, sunt asemenea lupului. Au ce le trebuie, au chiar mai mult decât le-ar trebui și cu toate acestea sunt și ei morți sufletește. Trăiesc doar pentru ei, când ar putea să dea și altora. Sufletul lor este înghețat de egoism, întunecat de lăcomie. Vai de ei, căci păcatul lor este cu atât mai mare. Să fii copleșit de greutăți este o neputință, însă să fii doborât de plăceri este o rușine. La judecata ce va veni curând, va fi rău de sufletul îngenunchiat de greutăți, dar va fi și mai amar de sufletul îngenunchiat de plăceri. Îngerule cel sfânt al lui Hristos, către tine cad și mă rog, păritorul meu cel sfânt, care ești dat mie de la sfântul botez spre păzirea sufletului și a păcătosului meu trup. Iar eu, cu lenea mea și cu obiceiurile mele cele rele, am nesocotit prea curată lumina ta și te-am izbonit.